La orar mă duc pe plătesc. Era tot ceasul cu ciocan, băgam i-aș pula mama lor. Băi, termin, mă? Aaaa! Dă-i, bă, că e al tău. Dă-i, că e al Era tău. tot cu ciocan, băgam i-aș pula în gura. L-a făcut-o pe Ceaușescu, băgam i-aș pula în gura. Bă, te termin, bă, odată. Și ce pula mea ai tu, mă, cu mine? Te termin, odată sau te termin? Dar ce, până în curte la mine, stau un dat după tine, ce tu cu mine? Ce-am eu cu tine? Ce tu? Stau un dat pe tine? Deci nu mai înjura, nu? Nu? Bine? Nu, e martor ești. Ce martori? Cum adică tu? Ce martori sunt? Cum adică? Păi ce martori sunt? Că nu mai înjurat. Bă, mata? Ok. Păi să-mi pare pe tine tu. Hai că, aoleu, dacă nu s-a ridicat Lucian.